Zile rele, zile bune, pe drumuri mereu prin lume. Departe de casa mea, departe de fata mea, cere mereu să mă sune, spune că e dor de mine și îmi zice că mă așteaptă. Și a vrut să își facă o surpriză frumoasă. Să fie de aici, de aproape? Să fie din străinătate? De aproape. De aproape să fie? Din străinătate? Da. Să vină surpriza noastră? De acolo, din străinătate, e cineva care nu poate să sărbătorească alături de tine. Da. Și Valoane, să te joci cu copiii astăzi. Da. Nu trebuie să plângi, pentru că acea persoană care ne-a trimis alături de tine a vrut să-ți facă o surpriză frumoasă, să te vadă fericită, bucuroasă, pentru că astăzi împlinești 27. Da. Mulți înainte, să fie sănătoasă, să fie sănătoasă. Eu am un mesaj pentru tine, am și un tablou. Momentan nu ți-l dezvălui. Avem și o șampanie acum pentru tine, că trebuie să sărbătorită ziua asta, da, frumos. Da, da. Și să vedem cine să fie. Cine să fie persoana aceea cu multă dragoste ne-a trimis alături de tine. Poate acolo. Cred că mama e. Mami. Da. Păi și cum facem, că noi am vorbit cu un domn pentru treaba asta? Nu cu o doamnă. Chiar cu un domn am vorbit. Deci, ne mai gândim puțin cine e domnul respectiv? Nu știu, dar e cine? Deci dacă nu e. Dacă eu îți spun că cu un domn am vorbit. Soțul. Liviu. Nașu. Soțul lui mama. Altcineva nu e. Sau Rupi. Nu știu. La mulți ani, draga noastră, cu ocazia zilei tale de naștere, noi îți dorim să plutești mereu de fericire, să ai parte de un ocean de iubire și milioane de motive să zâmbești. Îți dorim să fii mereu sănătoasă, energică, iubită, prețuită și apreciată. Fie ca zilele tale să fie mereu însorite, bogate în momente de fericire și emoții de bucurie, iar alături să ai doar oameni sinceri și buni. Te iubim enorm și o să-ți fim alături mereu. Stop! Cine este? Sunt mai multe persoane. Este de la mai multe persoane. Nu știu. Cu drag din partea părinților avem aici o poză. De asemenea, cu un mesaj, cu multă dragoste din partea părinților tăi. Și când ți-am spus că am vorbit cu un domn, am vorbit cu Liviu. El a fost cel care a pus la cale surpriza asta pentru tine. Cu ajutorul mamei, bineînțeles. Mulțumesc și mama și lui. Noi mai avem o melodie pregătită pentru tine. Hai să dăm și de la ochi. Da. Denunța cu zâmbet.
Mulțumesc! Fără lacrimi, cu zâmbet. Hai, cum ai? A, păi ce făcuram cu pupicul ăla? Ti! La mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Haideți cu toți! Haideți tare! La mulți cine să trăiască, la mulți ani! Nenuța să trăiască, nenuța să trăiască, la mulți și soțul să o iubească! Lenuța, și cum te simți la cei 21? 27. Bun, păi și cum să faci surpriza venit de la părinți și tu când pusești dorința în gând te gândești la el? Păi e corect? E corect? Nu prea e corect, dar e bine că s-a nimerit. Lenuța, pe cine scoatem următorul la lecție? Să fie fericită, să aibă grijă de bărbatul ei și de noi și de copiii ei, să fie cu minte, să facă bani mulți, să muncească, să-i placă să muncească. Bun, o îmbrățișare și un pupic de la soacră la noră. Așa. La mulți ani și multă fericire și să ai parte de tot ce îți dorește în lume. Bun, perfect! Îi mulțumesc lui mami în primul rând, Liviu, de surpriză. Și la toți ai mii. Așa, și fără să plângem. La toți ai mii, soțul, soacra, socru, cumnatul meu, cumnatul mei, la toți îi mulțumesc. Și în primul rând, lui mami. Bun. Nu știu, de surpriză. Bun. Bravo. 3, 2, 1 și ne-am purtat în gânduri singura dorință. M-am rugat lui Dumnezeu să-mi dea o fetiță, să am mângâiere când viața e grea. Fata mea, fata mea, te-am purtat în gânduri singura dorință. M-am rugat lui Dumnezeu să-mi dea o fetiță, să am mângâiere când viața e grea. Fata mea, fata mea, cine e mamă de fată, are viața mai bogată. Viața e cu mai mult soare, o, floarea lui mama.
să lupți cu lumea când viața e grea. Dar până trăiesc, nimeni niciodată n-o să supere a mea fată. Fata tati eu te voi ajuta, cum să lupți cu lumea când viața e grea. Dar până trăiesc, nimeni niciodată n-o să supere a mea fată. Cine e tată de fată are viața mai bogată. Fata mea, cine acasă fată are, viața e cu mai mult soare. Floarea lui tata. Viața e cu mai mult soare. Floarea lui mama. Ne-am purtat în gânduri singura dorință. M-am rugat lui Dumnezeu să-mi dea o fetiță, să am îngăiere când viața e grea. Fata mea, fata mea. Ne-am purtat în gânduri singura dorință. M-am rugat lui Dumnezeu să-mi dea o fetiță, să am îngăiere când viața e grea. Fata mea, fata mea.